Bine v-am găsit! Deja am ajuns în septembrie și subiectul de astăzi, după cum ați văzut în titlu, se referă la perioada când dau banda jos de la altoiri. Sunt anumite altoiri la care dau banda jos la o lună de zile, la 2 săptămâni, dar în condițiile astea și aici de față, anul ăsta nu am dat bandaj până în momentul acesta, adică luna septembrie. Am considerat că nu este necesar să intervin la nicio altoire pe care am făcut-o anul ăsta. Astăzi o să dau banda jos doar la cireși. Avem în față un cireș, schimbare de soi din George într-un alt soi pietros. Vă și explic cum am gândit această altoire și de ce am lăsat-o până în această lună. Pentru că trunchiul acestui port altoii de cireși, fost soi George, a fost destul de dezvoltat. Știam din primăvară că aceste altoaie, dacă se vor prinde, se vor dezvolta extraordinar de tare. Așadar, într-un trunchi bătrân, în momentul altoirii, aveți grijă că dezvoltarea este exagerată. Este exagerată și poate deveni un deficit în momentul în care acestea se vor dezvolta din cauza greutății, vor tinde să se desprindă din punctul de altoire, pentru că necesită și anumite ciupiri în perioada asta de dezvoltare. Banda am lăsat-o până în momentul de față pentru o rezistență mai bună a altoilor. Totodată, după cum se vede în zona asta, am pus o creangă în momentul altoirii pentru ca păsările să nu stea pe altoi. Astfel am încercat să protejez altoii să se poată dezvolta cât mai bine. În timpul anului, șarpantele s-au dezvoltat atât de tare încât a necesitat această ciupire. Ciupirea am făcut-o o singură dată. Am scurtat din lăstarii altoi, astfel încât punctul de altoire a calusat extraordinar de bine și s-a dezvoltat încât să acopere și să nu lase scoarța să se usuce. Din 3 altoiri pe care le-am avut aici, acesta nu s-a prins, dar dezvoltându-se atât de tare, zona asta care tinde să se usuce a fost cât de cât protejată, pentru că trăgătorul de sevă de aici și de aici a avut timp să tragă sevă, astfel încât circulația pe trunchi de sevă elaborată și brută să circule și astfel doar o bucățică din zona asta se va usca. Ce rămâne de făcut pentru viitor este să ciupesc toată bucata asta de aici până aici și să o masticuiesc încât zona care o să fie uscată să se poată calusa și să crească acel calus de cicatrizare. Bun, acum aceștia sunt tutorii. V-am explicat ceva mai devreme de ce i-am pus. Am tutori și aici și mai am încă unul. Am pus 3 tutori să fiu eu sigur că păsările nu o să afecteze. Voi tăia banda direct. Sub această bandă am pus o folie, se vede aproape perfect. Iar unde am legat tutorii, am pus bandă simplă. Pentru că nu i-am prins atât de tare. Bun, aceștia sunt tutorii care au fost prinși de bandă. Așa s-a calusat. O dezvoltare foarte bună și sper eu să țină în această toamnă, astfel încât să treacă și de iarnă și în momentul în care o să cadă frunza, cu siguranță îl va elibera pe el ca și greutate. Zona aceasta cu siguranță se va usca. Ia să facem noi o tăietură. Să vedeți că aici nici măcar nu a calusat. De aici se vede mai bine. Ia uitați, e uscat. Acesta o să fie un
lemnul mort. Ca să evit uscăciunea, trebuie să vin cu fierăstrău și să tai în ștreh, apoi să masticuiesc. Lucru care urmează să-l fac acum. Zona asta e uscată, dar încerc să tai cu briceagul până când dau de verde. Aici am ajuns la verde, după cum se vede. În partea asta la altă nu. Se pare că uscăciunea vine ceva mai de jos. Lemnul ăsta va fi mort oricum. Odată ce am ciupit aici, partea asta tinde să caluseze către centru, asta către centru și la un moment dat se vor îmbina. Asta din cauza că acel altui nu a prins și în această perioadă de timp uscătura tinde să se ducă către centru, respectiv către colet. În momentul în care ajunge în colet, nu mai are nicio scăpare. Cu siguranță, în proporție de 100%, se va usca. Și acum masticuiesc. Astfel încât să dau posibilitatea calusării. Încă mai circulă ceva prin el, deci nu este o problemă. Chiar dacă nu calusează anul ăsta, la anul o să-și revină. Acolo o perioadă lungă o să fie lemn mort. În momentul în care se dezvoltă acest pom, acest punct de altuire cu uscătura respectivă o să rămână în centru. El, în schimb, se va dezvolta pe lângă. E vorba de 4 ani, cel puțin 4 ani, acest port altoi. Nu știu pe ce a fost altoit, pentru că așa am cumpărat soiul George, pe care, după cum ați văzut, l-am schimbat și am păstrat încă o șarpantă de soi Schiena, bănuiesc eu că este. Un soi care oricum a produs și îmi place ce produce. Nu știu neapărat sau nu trebuie să cumpăr neapărat soiuri cu o denumire specifică, de atâta timp cât acest soi a dat randament, nu mă interesează numele lui. Cert este că l-am păstrat și l-am schimbat în niște pietroase necunoscute. O să văd și acesta ce produce. Dacă nici de acesta nu sunt mulțumit, automat pe ce șarpante o să rămână din el, o să supraaltuiesc cu acest posibil Schiena și o să rămân doar cu Schiena. Pentru mine era avantajos să am mai multe soiuri pentru a se poliniza între ei acești cireși. Altuirile se fac pe dimensiuni așa mari din mai multe altuiuri. După cum ați văzut aici, unul dintre acești altui nu s-a prins. Pagubele pot fi în timp nocive pentru pom, pentru că din zona în care nu s-a prins, uscăciunea aceea se poate duce până la colet, cum am spus ceva mai devreme. Odată ajuns la colet, pomul este compromis. Se va usca în proporție de 100%. Ați văzut cum ar trebui procedat. Am avut pomi care s-au uscat cu metoda aceasta, cu schimbare de soi. În momentul în care
mi-am dat seama că ceva este în neregulă. Uscându-mi se vreo 2 pomi, abia atunci am început să-mi dau seama de ce s-a uscat după altuire. În primă fază am crezut că nu dezinfectez sculele cu care am altuit cum trebuie, dar efectul este acesta. Circulația sevei pe diametre mari la tăiere poate compromite pomul. Dacă am fost bine înțeles, aștept să dați un like. Dacă nu ați înțeles anumite aspecte, vă aștept cu comentarii la acest clip. Până data viitoare, când nu știu ce subiect o să mai abordez, numai bine!